Dorul meu e unul mare, dar o fată mama are. Mulțumesc lui Dumnezeu, e așa cum am vrut eu. Grijile din dor pornite și nopțile nedormite, pe toate le-am pus la cale și uite că fata-i mare. Grijile din dor pornite și nopțile nedormite, pe toate le-am pus la cale și uite că fata-i mare. Spune lumea, spune tu, dacă zic bine ori nu. Știu cum dorul toarce firul, numai mama. Avem această frumoasă surpriză, așa, buchețelul este pentru tine, un tort, îl pun aici, și din partea companiei și o cutie de ciocolate. Ce spui tu? Mulțumesc! Foarte mult pentru surpriză și pentru atenție. Dar pentru dumneavoastră avem și această floare. Pentru străduință și devotament. Mulțumim de toată inima. Dar cum crezi, Anastasie, de la cine este surpriza? De la mama. Avem și un mesaj pentru tine de felicitare. Frumusețe, înger, floare, prințesă, diamant, comoară, la mulți ani pentru tine. Astăzi, fiică, pentru tine am pregătit bomboane, dulciuri și cadouri. Fie ca soarta să te protejeze, iar soarele să-ți lumineze calea. Fii fericită, scumpa noastră copilă, și nu uita de mama și tata. Scumpa noastră, îți dorim o viață liniștită, dar totodată să fii pregătită pentru noile provocări. Mama îți va fi mereu alături, iar tata te va ajuta în toate. Cu toții, și noi, și profesorii, și prietenii, ne mândrim de tine. Cu drag părinții și frații. Mulțumim din suflet și mulțumim părinților care i-au repetit aceasta, pentru că grația lor este iată lumea. Și, într-adevăr, cele spuse sunt din suflet. Are o datorie mare, mare, mare față de ei. Pentru că din dragostea lor mare te-ai născut tu. Și tu, la rândul tău, trebuie să le porți de grijă până la adânci bătrânețe. La mulți ani, o să te pup, că am și eu emoții. La mulți ani. Scumpa mami, fată frumoasă. 4 ani în fața fata asta, în clasa noastră. E o fată foarte bună. Foarte bună, bună la suflet, educată, cultă, foarte prietenoasă. Nu? Da. Da. Sigur că da. O iubim și o susținem. Mă mulțumim cu șoară. Să te fie sănătoasă și succese mare în toată viața ta lungă care mai ai înainte să o trăiești. Poți transmiți părinților un mesaj, dacă dorești? Mulțumesc părinților pentru așa surpriză frumoasă. Și încă? Vă iubesc! Foarte frumos! Dă-mi o aplaudă! Să le zic și eu pe nume, unde nu te-ar duce soarta, rămâne deschisă poarta, legământul dintre noi. Nu șterge nici vânt, nici ploi, fata mea, puiuțul meu, eu mă rog lui Dumnezeu.
Dumnezeu să te galben pază mare, dar o fată mama.